acesta a fost sediul primăriei din Poiana, Ciuperceni, și a fost reparat de câteva ori din bani publici și acum nu folosește la nimic, că nu mai e primărie aici. S-a mutat la Ciuperceni și e același primar. Și lumea e supărată că s-au cheltuit bani în zadar. Ce nu se poate face ceva aici? O instituție de stat. Păi pot să mă întreb, că am răspunsul pregătit. Ești reporter? Da. Foarte bine. Curaj TV. A, cunosc, faceți și... Vrei să mă filmezi? Da. Ziceai că ai curaj să spui. Păi ce, adică amândoi aveți curaj. Da, că primarul de aici, din Poiana, a, da, a investit bani publici în... A investit bani publici într-o clădire care nu are la momentul actual nicio utilitate, exceptând un singur, o singură parte, o singură cameră, unde are cabinetul privat, cabinetul privat doctora din sat, care plătește o chirie, modică până 200 de lei. Da. S-au investit 6 miliarde jumate în condițiile în care, în 3 mandate... De lei vechi. Da, da, da. Uh-huh. Deci 650.000 de lei noi. Uh-huh. S-au investit doar în exterior, ca să fie bani pe care comuna noastră... Dar ce, el știa că nu va mai fi primărie aici? Păi primărie nu mai este aici de foarte mulți ani. Și el a investit știind că nu o să mai fie primărie, că nu mai este primărie, da? Da, era conștient de treaba asta. Poate a avut vreun plan, poate vrea să facă aici, eu știu, un azil, o grădiniță. Vor să facă un club sătesc. Asta, cu asta ne informează până noi. Un club sătesc în care lumea să vină să joace... O tablă, un șah, dar... Ar fi ceva, o, nu? Investiție, viața socială. O investiție de 650.000 de lei pentru 400 de persoane, cât mai suntem noi în satul ăsta, în condițiile în care ne mănâncă bogii și ni s-au dus 3 mașini de piatră. Deci erau alte priorități, da? Erau cu totul alte priorități. Mult mai... Da, primarul ăsta totuși voi îl votați, nu? Și înțeleg că are al nu știu câtul le-a mandat. Noi personal nu, da? Dar oamenii din sat îl votează. Da. De da. Ce? Cu deci, cei păcălești. Pentru că marea majoritate a votanților fac parte din categoria plus 50 de ani, oameni care sunt foarte deci, îndoctrinați pe... Cum o văd eu, comunitatea fiind atât de mică, avem un nucleu de bugetari, familiile lor, un nucleu de oameni care au fost de la început scoși, merg cu doctrina asta, sunt așa... Și ceilalți care nu ies la vot. Nu, aici prezența la vot tinde spre 100%. Da? Dar, da. Dar fraude ceva? Poate asta explică, nu? Nu, nici asta, pur și simplu. Vă ziceați mai devreme că s-a votat, că au dacă votat morții. Dacă o puteți lua ca o fraudă campania pe pe timpul alegerilor. Deci aici avem, dacă ai doctora, deci dacă ai doctorul, Popa, și un magazin două. Dar văd foarte multe mașini în fața secției. Cine sunt ăștia cu mașinile care supraveghează procesul? Sunt bugetarii noștri, dragi. Da, care în condițiile în care angajați ai primării. Da, angajați ai primării. Sistem social, da. Acest primar a mai inventat noi posturi și inventează în continuu noi posturi, cum ar fi consilier local, adică nu văd... Consilierii să aleși tot populația, păi nu el e consilier personal, am greșit. Ai lui, ai primarului. Da, da, da. Deci funcția asta nu există. Administratorul comunei. Administratorul comunei. Al doilea casier. Al doilea casier, lucruri care la 1000 de persoane... Păi și din ce bani plătești? Din bani publici? Din bani publici, normal. Da, ca să nu aduce. Da, plătească consilier iară personal. Niște cheltuieli, intri și vrei să vorbești cu administratorul comunei, ce poți să vorbești, ce să administreze el? Uh-huh. Clădirea asta, avem o clădire în Ciuperceni și una în Poiana, adică pentru ce e nevoie să plătim? Ce? O grădiniță, ce a fost aici? A rămas de pe grădiniță pentru că a mai a sunt fost și școală primară, 12 copii. A, dar o folosesc încă. Folosesc ca grădiniță. Da. Și acum e secție de votare. Da. Dar rentabilitatea e zero. Da. Păi copiii ăia stau în grija cuiva, că părinților lucrează, nu? Da, ce rentabilitate de investiții în viitor? Au fost niște idei la niște oameni prisac să se desfințeze. Ni s-a spus că nu s-a putut, pentru a nu se mai face învățământul simultan. Adică am ajuns ca în comuna asta să fie 15 copii din 8 clase. E unul clasa întâi, doi clasa treia, în aceeași clasă. Simultan.
se învață simultan cu o cheltuială undeva la 200.000 de lei pentru nu mai bine vinea un autobuz și lua exact, în alt sat, în sat mai mare, în școală mai dotată. Am fi considerat și mult mai propice, doar că nu se vrea. Din oraș nu au un aport așa mare de elevi și ele duc lipsă. Și, da. Dacă și ar mai fi putut să completeze din comunele astea sărace. Și apropiate, suntem până la urmă la 9 km de turnul, durează 10 minute. În București, un copil care ajunge 10 minute la școală e fericit, consideră foarte privilegiat. Bun, mulțumesc pentru discuție. Dacă vreți să vă prezentați, dacă nu, să vă recunoască consătenii oricum la față. Da, sigur că da. Zanfir Cristian mă numesc, el e Zanfir Alin Cornel. Suntem avem o întreprindere familiară, lucrăm în agricultură. Chiar oameni de afaceri, fermieri. Da, antreprenori. Fain. Ne-am bucurat mult că am intrat în Uniunea Europeană și prin subvenții și prin programe. Și deci vreți să rămânem. Da, vrem să rămânem aici. Ok, mulțumim, noroc. Hai, vă mulțumim.